Casa Județeană de Pensii Sălaj îi cheamă pe cei care s-au pensionat de invaliditate, dar și pe cei care aparțin cabinetului de expertiză medicală Sălaj numărul 2, cabinet la care a funcționat doctorul Pașca Sorin, pentru revizuire medicală. Aceștia sunt rugați ca la data revizuirii menționată pe decizia medicală să se prezinte personal sau prin aparținători la ghișeul numărul 2, registratură de la sediul Casei Județene de Pensii, pentru a fi luați în evidență săptămânal, de luni până joi, între orele 8-14. Luarea în evidență nu se face telefonic, iar documentele cu care trebuie să se prezinte sunt decizia medicală, cuponul de pensii și buletinul sau cartea de identitate. Cei care au fost luați în evidență până la această dată urmează să fie contactați telefonic în vederea revizuirii medicale de către un medic expert la o dată ulterioară, dată la care sunt obligați să prezinte pe lângă documentele amintite ulterior și documentația medicală solicitată prin decizia medicală. În cazul neprezentării la data stabilită pentru revizuire în decizia medicală, pensia va fi suspendată cu luna următoare a respectivei date. Amintim că medicul Sorin Pașca, expert în cadrul Oficiului de Expertiză Medicală și Recuperarea Capacității de Muncă, a fost condamnat în luna ianuarie pentru corupție de către magistrații Tribunalului Sălaj la 2 ani de închisoare cu executare și interzicerea dreptului de a exercita funcția de medic expert al asigurărilor sociale în cadrul Cabinetului de Expertiză Medicală Sălaj pe timp de un an după executarea pedepsei în regim de detenție. Potrivit vizitorului procurorilor, în perioada 2 decembrie 2013-15 ianuarie 2014, în doar 20 de zile lucrătoare, Sorin Mircea Pașca ar fi luat mită de la pacienți de 199 de ori. Potrivit procurorului Pompiliu Stana, sumele pe care medicul le primea ca mită oscilau în medie între 100 și 500 de lei, în funcție de motivul pentru care pacienții se adresau medicului expert.